Salut colegi, vă arăt cum să facem legătura. Downloadați DOSBox, vedeți aici, căutați pe internet cum se instalează, foarte ușor, next, next, finish. Apoi, vedeți unde ați salvat Borland-ul. Unii vă salva în C, eu de exemplu l-am pus în D ca să am mai mult spațiu. Așa Borland C, dacă vedeți. Dăm un dublu click, pseudocodul aici, da? Am pus un program să vedeți că a mers. Bine, cum procedăm? Dăm pe DOSBox, o să apară o căsuță. Și ne cere să montăm. Dăm mount și alegem calea. Dacă voi veți unde aveți programul, apăsați C2 puncte, bara și va da în C. Eu în cazul că l-am în D, vă da în D. D2 puncte, bara. Da? Apoi, dăm D2 puncte. În voi în cazul vostru, dacă aveți cu C, dați C2 puncte. Și vedeți că undeva jos, acolo să apară D2 puncte, bara, nu Z. Da? Bine. Dacă aveți Borland-ul într-un alt program, în alt folder, apăsați CD în 5 directorii și alegeți numele programului. Eu, de exemplu, o să l-am, să vă arăt și vouă. Deci, eu l-am în D, Borland C. Deci trebuie să ajungem la .exe, ca ăsta, da? Când ajungem la ăsta, arată ce calea. Computer de Borland, pseudocod. Deci am ajuns la Borland. Scriem Borland C. Da? O să apară Borland C. Din nou punem C 5 directori, CD, bară jos, pseudo și vă dă în programul. Apoi apăsăm pe scc.exe și ne-a deschis programelul. Apăsăm fișiere, un nou, da? Scriem un program rapid, minătă n, citește n, scrie n egal cu 2 puncte, virgule n. Stop. Îl salvăm. Salvează. Punem, nu știu, n.psc. Dăm OK. Apoi dăm program. Translatează. Am pronunță o eroare. Deci e foarte bine. Apăsăm nou program. Execută program. Nu mai dau compilează că nu mai are rost. Și apăsăm 4. Numărul este 4. Și de acum vă doresc o mare parte. În caz că nu știți cum știți, ieșiți din program, apoi scrieți exit. Acum muncă ușoară vă doresc.